Bună ziua și bine am găsit la un nou episod. Acum v-am întrebat ce s-a întâmplat cu casa mea. Deci, mai știți am renovat casa, episodul acela. Uitați, am făcut-o un pic mai fain. Acum, casa asta, uitați, i-am făcut și bază în jos. Dar am făcut și un avantaj. Uitați ce am făcut. Deci, aceasta e casa mea. Cui îi place această casă, să dea un like. Stai. Trebuie să cadă. Acum mai am lemn de la construcție. Și mă întreb, vrem să fac să-i bun, am cobblestone, că îmi trebuie și cobblestone. Eu mai mult cobblestone îmi trebuie. Aici. Cobblestone. Trebuie să ne urcăm. Nu lasă. Să văd cum. Bun, am revenit. Am mai făcut eu ceva pe aici. Și da, a durat un pic. Mamă, seară. Și am lăsat ușa deschisă. Haideți să continuăm. Gata. Și acum o să vă arăt ce am făcut. Deci în mare parte acum o să zice, ce a făcut băiatul ăsta? Dar, uitați-vă, tot asta am făcut acum. Fără nimic. Și stați o secundă că mai am... Și gata, am revenit. O durat un pic. Acum vă voi arăta ce am făcut pe înăuntru. Deci, înăuntru. Am făcut aici balcon. Deci balcon. Balcon, tot frumos. O să sparg aia de afară. M-am bucățărat pe acoperiș și pe acoperiș îi este, am făcut un turn pe acoperiș. Deci aici nu mai e acoperiș și turn. Mai îmi trebuie lemn. Aici acum voi face rost de lemn. Momentan. Hai. Cred că numai 3 minute. Da, nu o să dureze mult episodul acesta. Nu ca celelalte. 15 minute, 14, 11, nu. Că azi mai am și o treabă. Să nu credeți că numai voi sunteți cu treabă. Oamenii care se luau de mine tot timpul ziceau, bă, dar tu n-ai nicio treabă, tu știi numai să stai în copaci, să stai la un pat. Unii 4 sticky-uri. Bun. Acum avem 9. Ia stai. Avem 9. Perfecție. Nu știu dacă e chiar sunt mai puține, poate. Că sunt mai puține. Dar mai facem noi. Da, mai avem puține de făcut rost. Și cui îi place casa, să lase un like. Facem acoperișul și atunci vom încheia episodul, că acesta a fost o continuare. Da, o continuare de la acel episod cu renovarea casei.
Da, păi bun. Și are și mult lemn. Deci, e cel mai bun copac care l-am văzut. Care ne trebuie. Gata. Parcă au fost în labirint. Da, și la labirinturi, să vezi, nu mă descurc deloc. Minecraft. La labirinturi deloc. Și... trebuie stick-uri. Cam atât. Acum mergem în sus. Ce-i ăsta? Și luăm aștia 9. Gata. Ce fain. Uite așa. Titanic. Titanic. Dar chiar nu suntem. Stai că aici nu va fi. Aici va fi. Da, și aici. Este așa ce... Aici va fi... O să pun tot una din aia. Din asta. Aici facem... Așa. Și mai trebuie să mă duc. Deci eu am o grămadă de făcut. Și am deja 3 etape. 4. Că am și unul jos. 1, 2, 3, 4. Da. De ce nu mai am lemn? Din păcate. Unde-i? Îmi trebuie una din asta. Și de asta ne trebuie asta. Și o fereastră. Așa-i. Gata. Știu bine. E cam urât. Dar ok, în fine. Deja o să mergem jos. Sau ne aruncăm? Hai că ne aruncăm. Nu, mi-a luat un pic pentru că am făcut o rost de armură, de diamond. Bun, uitați, așa arată casa. Știu la ce vă gândiți. Și da, mi-am luat altă aplicație de filmat. Și gata. Deci, uite, o să vă arăt acum. Cum arată din exterior. Așa. Zici, nu e prea ceva. Nu e cine știe ce. Dar, înăuntru, zici, wow! Tot, dacă ai vedea așa o casă, ai crede că de aici e direct casă. Dar nu mai crezi că e aici e așa. Dar, când te bagi, am e așa. Na, aici vom încheia episodul din păcate, papa.